Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi, după cum o să vedeți și din zi, o să facem Metro Exodus. Este un joc post-apocaliptic și shooter. Undeva unde, cred că în Rusia se întâmplă acțiunea, a venit ceva iarnă sau ceva de genul, nu știu chiar. Și sunt și monștri, deci e post-apocaliptic. Mamă, ce grafică faină are. Asta cred că e ceva explorator sau nu știu chiar ce e. Habar n-am. Pare că se duce în canal. Uitați-vă numai ce grafic are joc, uitați-vă la mâinile lui. Habar încet. Mamă. O să-l niecat. Pica jos. Sper că avem lanternă, că îmi cam frigă pe aici. Cine știe ce monștri apar. Uitați-vă ce grafică faină are. E extrem de fain jocul. Pe F, flashlight, bun. Și pe E deschid ușile. Adică interactul. Mamă, șobolani, mamă. Pe L e lanterna, s-a ard pânzele astea de paianjen. Mamă, paianjen pe mine, uitați-i jos. Aoleu. Ce s-a urcat pe mine. Cred că este ceva pe aici. Lighter. Nu pot să mă duc oare? Nope. Mamă, ce fost ăla? M-au auzit ceva aici, în fine, o să mă duc. Vreau să stau pe aici. Nu este ceva. Nu, ce e ăla, un încărcător? Cam da. Deci avem și upgrade-uri pentru arme, perfect. Bine de știut. Mamă, ce animație, faine. Aoleo. Bă, dar ești pământ. Cum s-au dus ăștia? Mama. S-aud șobolani. Ce? Nu-i pe aici? Cum s-aud un monstru acolo? Cum sare? Pe aici? Bun. Mamă, ce... cum arată pe anjenia aia. What? Mamă, sări monstru pe mine. Mamă, ce ori... Mamă, cum arată. Ce urât-i. Du-te, mori. Ești ca un câine supradimensionat. Alții. Aoleu. Ca un șat eu mor. Cred. Sper. Mamă. Bun. Am crezut că mor. N-am tras foarte ok acolo. Acum prin trenuleț. Opa. Sper că pot să trag cu ăsta. Nu prea. E de model acolo. Mamă. O să mă duc repede să nu mai vin altul. Bun. Cred că asta e scăparea, sper. Aoleo, a băgat cuțetul în ochi. Altul, mamă, cred că moare ăsta săracul. Cu cine jucăm, nu știu chiar cum îl cheamă. Cred că are ceva nume rus. Uitați-vă cât sus. Plin subteranul. Hopa, ne-a găsit cineva. Mamă. O da cu molotovuri. Veni să ne salveze. Aoleu.
Artiom îl cheamă. Artyom, what the hell? Bun. He's hurt. Come on, Artyom, stay with us. Acum nu știu ce o să facă cu mine. Cred că mă luat la spital. Sigur. Mamă, ce-l împins pe ăla. It's nighttime at this station. Don't worry. I told you. I got it, open up. Go! Deci ăsta e de aici, numai că s-a dus într-o excursie ceva, să caute ceva, cred. Și cum l-a găsit aseară. Do you think the colonel knows what Artyom been up to here? How am I supposed to know? Ask him yourself. He radioed from the ring, said he'd be here tomorrow. Hey, you! Leave him alone! I killed him myself with my slingshot. Let him learn to stand up for himself. How else can he hope to survive in the metro? Rise and shine, people! Hang in there, Artyom. You're gonna get a fresh dose of Spartan blood now. O să încerc cât posibil să nu vorbesc când sunt cutscene-urile, ca să înțeleg ceva și să fiți ceva atenți. Mamă, ce m-am speriat. Aoleu. Nici o faptă. Artyom, Cum ținea cartea are aia. you awake? It's okay. The doctor said you'll be fine. Are you trying to kill me with worry? What if next time you don't return from the surface? There's no one out there, Da, asta e de Artyom. aici. Aici No one to locuiește. find, no one to talk to. If there was, don't you think they'd be here already? We've talked about this again and again. You have to accept it. There's only us. Colonel. Hello, Alex. There you are, you stubborn fool. How many times are we going to have this conversation? I don't care if you kill yourself over this silly dream of yours, but don't you see what you're doing to my daughter? Your wife? Deci Dad, asta e please. soția lui Artyom, cred. O zis. The order is short on men after the battle for D6, but you leave. Deci asta e colonelul și People need you, fata and lui you pursue your selfish soția lui obsession. Artyom. Am înțeles. But now this shit has to stop. There's only Metro, nothing else. And the Order is here to defend it. Because if not us, then who? You look fine to me. So, get ready to go. Then, we'll discuss your transfer to Polis. O să mă transfer undeva, cred, sau nu știu, We nu. need to talk. I'll get the doctor. Artyom, please, promise me this was the last time. I'll see you later. Doctorul. Artyom, we managed to bring you back from the brink, but people are giving you their blood, which could save so many wounded, and you keep bringing it back irradiated. Deci lumea Don't donează you sânge think that is pentru unfair? soldații ăștia. Și el a primit Let me niște put it sânge. this way. I can't promise I'll be able to bring you back next time. Să înțeleg. Mamă, ce grafică. O să mai zic asta de vreo 7 ori, dar e prea faină. Deci n-ai cum să nu-ți placă. Un bec. Pot să sting să aprind lampa. Mă, nu știu chiar unde trebuie să mă duc. Aici. Cât sus. Ce echipați sunt ăștia? I can't believe my eyes. Artyom, you're all right. You gave us a scare, brother. Artyom, Ce să bucură ăștia? how are you, friend? I see you're Pardon me, all right. gentlemen, give This way. calls for a celebration. A few more scars and you will be completely irresistible to any woman. Speaking of which, how are the nurses in the hospital, huh? You just stop crowding him. Bat palmele. Ca băieții. Privet. Dismissed. I give you 2 hours, people. Oh, it's official. I knew it.
So I brought something. Mamă, cum arată pe aici. Please, let's not repeat the last Hold time. on, Artyom. Cred că dăm petrecere acum. O săptămână mai târziu. Oh, iar afară. And? More of nothing? Artyom, the only thing I can hear is that Geiger counter ticking. Yes, and there's also those damn things. Calling all the time. Let's go home, dear, please. Asta vrea să duc acasă. Don't you think I'd also love to live on an ocean beach or in a green forest? But what good are these fantasies in a silent world? Silent, Artyom? Because it's dead. We took our time. Time to chacal. replace our filters. A, păi tu îmi schimbi Move it. filtrul de la We mască. don't need any extra radiation, darling. Father will kill me if he finds out I went up with you. Twice if he learns we've been to a Hansa off-limit zone. Dacă mai vreți episoade cu seria de Metro Exodus, să lăsați în Have comentarii you been to all și să these dați un like și ruins? un subscribe. See all the destruction. And Moscow had the best anti-air defenses in the country. Eu zic că If this merită is how it filmaj looks jocul ăsta, now, adică uitați-vă ce imagine grafică how the faină rest are, of de the exemplu. world looks. E extrem, extrem de fain. Are și poveste foarte faină. There's just no way anything can live up here with the monsters. Unde e jos? Ah. Look, Un micuț maybe we should topogan. come back to the order. We'll move to Polis. Dad says he'll arrange a flat for us. Because if not us, then who? A flat with a kitchen and a shower. Sper să nu pic aici, aoleu. A, trebuie să mă grăbesc. Careful. Nu-i stabilă. At least it held. Da. Să bag lanterna, nu prea văd Well, I foarte say multe. we're out of the woods. Sigur să mă strii aici. Whoa. Hear that? Da. Speram sigur. Opa. Nu zic. Did you hear that? Again. Iara. Ce știa? Mamă! Unde? Ah. Trebuie să-mi dau sensibilitatea un pic mai mare. Are you alright? Nu-ți bine. They probably heard us coming down from the roof and decided to ambush us. The beasts are getting Aoleu. smarter. Trebuie să-mi schimb filtrul, Iara. Cam repede Pick se up the duce. pace. Now the whole area knows we're here. Păi hai să mergem atunci. Că știe toată lumea. Aia nu? Ah, cred că trebuie să mă ocup aici. Uite aici un autobuz. Da. Mamă. Cum arată. Vine femeia. A noastră soție. Nu prea vine. Nu știu chiar ce face. Sau cred că am auzit-o. Nu. Cred că s-a teleportat aici. Oh. Mamă, sunt cam mulți. Sunt cam mulți. Ah, e bine. Aoleu. Și-au fost speriați de ceva, sigur. Fotomat, nu-mi trebuie fotomat. Nu prea mai am glanțe, nu știu ce să fac. I mean, if
like that. Pe unde trebuie? Pe aici. A, deci pe gând știa rămas. Mamă. Ce viscol. Pe aici. How about we take the bridge to cross the railroad? It would save a detour. Poate. A, nu pe aici trebuia. Ok. Să așteptăm să ne bage iară. Nu știu chiar. Mă gândeam că pe ăla. Știi ce-o da momentul? Cum să vă până zice asta? Deci pe aici nu. Atunci înseamnă că pe aici pe undeva. Uite aici. Nu? Nu pot. Pe aici. Aici, cred. Gata. What? Nici aici. Foarte ciudat. O să găsesc numai pe unde trebuie să mă duc. Nu știu chiar pe unde. Ok, haideți că lăsăm pe episodul viitor. Că nu mai vreau să-mi bag capul acum, că nu înțeleg și deja am filmat eu o grămadă de timp, deci ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!